Salut, salut! Vin ca o completare la provocarea de astăzi. Provocare. E ziua 3 din 24 de a face fapte bune până la Crăciun. 24 de fapte bune. Dar provocarea de astăzi e de a face o faptă bună vis-a-vis de fiecare, vis-a-vis de noi, în primul rând. Atunci când noi suntem bine și exteriorul arată treaba asta și putem să-l influențăm. Provocarea de astăzi era, hai să zâmbești 10 ore. Poți să te și uiți la ceas. Creează-ți o stare de bine timp de 10 ore și starea asta de bine vine doar dacă pe fondul tău există un gram de mulțumire față de ceva, față de cineva. N-ai cum să zâmbești nici măcar 5 minute dacă inima ta e apăsată. Partea emoțională întotdeauna o să fie work in progress, la fiecare dintre noi. Întotdeauna o să fie ceva de reglat, ceva de învățat, ceva de schimbat, ceva. Vestea proastă îi că nu se termină niciodată și vestea bună este că nu se termină niciodată. De asta suntem oameni, să simțim. Altfel eram roboți, clar? Vrea cineva să fie robot de aici? Nimeni. Și avem atâtea uleiuri care ne pot aranja pe partea emoțională și zicem, no, e simplu. Am Jasmine, aici e trusa mea de uleiuri emoționale care circulă cu mine, fiindcă am o borsetuță. Și ca exemplu vă puteți așa, apoi am Jasmine, am Neshama, am Whisper, am Blue Lotus, Sage, Hope și gata, știu ce fac, am citit, mi le aplic, mă reglez emoțional. Măi, reglajul ăsta emoțional către mai bine, să știți că nu vine ușor. Vine cu o încărcătură cu care trebuie să te confrunți și o încărcătură pe care trebuie să o pui față în față cu tine, să o scoți sau să ți-o asumi și apoi să pleci mai departe. Mie mi se pare că se ia prea lejer partea emoțională, ca și cum e extraordinar de ușor de gestionat. Eu mi-am dat voie după mulți ani de zile să-mi scot slăbiciunea emoțională la suprafață, fiindcă eu sunt o plângăcioasă. Deci atâta de repede mă prinde plânsul când mă emoționez, deci nu știu că este o nouă plângăcioasă ca mine. Culmea că știți ce fac astea? Fix asta au scos din mine și scot în continuare. Și am învățat să-mi dau voie să fiu emoțională, să mă ascund când trebuie, nu tot plânsul trebuie să fie public și nu tot plânsul trebuie să fie înțeles de cineva. Dacă mi-l înțeleg eu mie, e suficient. Dar plânsul ăsta știți pe ce vine la mine? Pe fond de amintiri, pe fond de cum ar fi fost dacă. No. Și acum zilele astea, că tot mai scot din mine, și acum o să încerc să nu plâng, că n-are niciun sens, ce scot uleiurile astea din mine și merg acum către Neshama și către Hope. Eu le folosesc de mult. Dar sunt produse care sunt sub reflector acum în decembrie. Scot din mine vulnerabilitatea aia și întrebarea cum ar fi fost dacă. Atât de greu de dus întrebările astea atunci când nu ți le răscoli destul și zilele astea ce îmi vine așa pe tavă, îi obiceiul pe care îl aveam să iau pe bunica mea să duc la cumpărături de Crăciun. O sunam și ziceam, no, când mergem la Kaufland? Ăla era magazinul ei, când mergem la Kaufland? Apoi nu că mă doare piciorul, apoi nu că nu știu ce, no, pe lasă ia-mi tu mie. Dar atâta insistam până o luam cu mine. Dar nu cea Kaufland, cea Funkland, cumva stâlcea numele ăla. Și mi dor de perioada aia în care o luam și ne țineam de braț amândouă și mergeam la cumpărături. Și emoția asta știu că nu o să dispară niciodată. Mi-ar părea rău să dispară. Dar o țin sub control. O țin sub control cu astea și știu că, fiind vulnerabilă, nu-mi fac niciun de serviciu. Fiind vulnerabilă, mă întăresc. Mă mai reglez un pic. Și pot să fac alte lucruri care până acum mă împiedică. De exemplu, ce mă împiedică acum? Nu să mă împrietenesc, să văd în tot cercul meu altă bunicuță pentru care să fac același lucru. Dacă aș fi fost rămasă încătușată în amintirea asta, n-aș fi putut să o fac. Ce folos îi să avem suflet, să avem emoții, dacă nu putem să trecem peste anumite blocaje? Le avem cam degeaba. Și atunci, reglându-mă câte un pic, știu că pot să fac gestul ăsta către altcineva, fără să mă pun în zona de miorlăială, fără să mă pun în zona de mățâială și să aduc o bucurie omului ăluia,
fără să-l trag în jos cu ce simt eu. Vă încurajez, dacă treceți prin zone din astea de emoțional care vă strâng la suflet, cumva asumați-vă, depășiți-le, fiindcă nu veți putea să faceți gestul ăsta mai departe față de alții când voi sunteți pe o linie de tren care deraiază. Marianne Wilson avea o vorbă și am descoperit-o cu câțiva ani buni de zile și a zis, dacă tu ai o lumină, cui faci un serviciu să te pui într-un colț și să aștepți să-ți treacă? Absolut nimănui. Timiditatea ta nu este de folos nimănui. Rușinea ta nu este de folos nimănui. Regretele tale nu sunt de folos nimănui decât dacă au ceva de învățat din ele. Și atunci reglează-te emoțional și pune-te în poziția în care să înveți pe alții, să-i ajuți pe alții. Plânsul de milă nu a folosit nimănui, cu toate că victimizarea, cred că e cea mai grozavă bolă din secolul 21. Uitați-vă la mine. Cât sufăr eu, și asta o zic fără să minimalizez suferința nimănui. Dar este boala secolului 21. Vedeți cât sufăr eu? Dar voi nu știți prin ce am trecut eu, dar voi nu știți ce simt eu. Bun, acum că mi-ai zis prin ce simți tu, când ai de gând să te ridici? De cât timp mai ai nevoie să ieși din zona aia și să faci binele ăla pe care ești destinat să-l faci? Și uleiurile astea sunt atâta de grozave când te ajută să fii acolo, să te pui în poziția de a zice, până aici, de azi eu fac. Nu mă mai plâng, mă împac cu trecutul, mă împac cu amintirea, timpul nu pot să-l dau înapoi cu nimica și îmi creez alte oportunități prin care să. Și zâmbitul ăsta timp de 10 ore astăzi, și aici vreau să mă întorc, este un exercițiu de a vedea cât de bine ești cu tine. Cât de bine ești cu tine. Perfecți nu o să fim veci pururi, dar putem să începem un proces din a fi bine cu noi. Doar așa putem să influențăm pe alții, să-i ajutăm pe alții, să-i ridicăm pe alții și să facă fix la fel mai departe. Altfel, lumea asta e destul de condamnată. Dacă rămânem toți, ioi, vai, tu-l vai, mă vedeți? Și una dintre misiunile noastre în doTERRA este asta, să ducem mai departe starea de bine în toate formele ei. Bun, vă zic încă o dată uleiurile care îs întrusa mea esențială și care mă ajută mult pe reglare și pe emoții, e așa, Neshama, îl am de 1 an de zile, nu, aproape 2, Jasmine, Hope, și ăsta e acum în promo, Blue Lotus, Beton, Whisper, ăsta e o raritate, Whisper-ul, și Fenomenal. Fenomenalul l-am de pe piața asiatică, dar într-o vreme au apărut și la noi, într-adevăr miroase fenomenal și toate sunt pe reglaj emoțional. Așa că, fetelor, mult succes, împăcați-vă cu voi, împăcați-vă cu tot ce aveți de împăcat, fiindcă vine 2026. Să o începem cât de cât pe curat, fiindcă avem multe lucruri de făcut și de schimbat. V-am pupat!